Ia uite Avram. Altă minune. Hâțoi și garaj care se deschide pe domeniul public. Nu e o problemă cu oamenii dacă trec pe carosabil. Fac slalom între mașini. Noi ne-am obișnuit cu nesimțirea în zonă. Înțelegi, Avram? Stai liniștit în birou. Ai cu cine discuta. Sunteți atâția acolo. E prăpat. Fiecare ocupă din domeniul public cât vrea. Și Avram are 10 de ani la urbanism. În Râmnicu Vâlcea. Incompetența, uite, face 10 de ani de vechime. Asta de la Tătaru, uite, să mai plece, nu? Vâlcea 01 HAY. E clar că el de la vreun serviciu. Jeepul ăsta bănuiesc că nu-i la Darez la pâine, nu? Chiriașii scoparte, mosafirii scoparte. Nu-i problemă.